cred că cea mai mare problemă este fix cash flow și soluția e tot acolo. Da, e importantă. M-am așa ambalat un pic, credeam că o să mă întreb care este concluzia cheie a unei cărți de 550 de pagini în câteva minute. Într-un an în care inflația este ridicată și dobânzile majore, este clar că trebuie să fim foarte atenți la bani. Este un lucru bun, că te face mai responsabil. Când iei credite cu dobândă la 2% plus robor, care este 1 și ceva, tind să fii mai superficial sau... Mână largă. Da, când banii te costă dobândă plus marge 10%, maximul ultimului deceniu, și realizez că în 5 ani pentru un credit de investiții mai plătești încă aproape 50%, dintr-un proiect de 10 milioane, numai finanțarea este 5 milioane, devii mai responsabil. Și cred că în acest context antreprenorii trebuie să fie foarte atenți la toate riscurile care pot apărea. Sunt doar câteva minute pe acest subiect. Eu am contribuit deja cu câteva articole în platforma Bistro Club în Edenred, pe online, și acolo găsiți foarte multe detalii la ce se așteaptă antreprenorii din punct de vedere macroeconomic, fiscal, business, cum își convertesc banii în business, aprovizionare, stocare, vânzare, încasare, și cum își calculează marja la sfârșitul acestui ciclu. Dacă nu ești atent și conștient de viteza cu care transformi un leu introdus în circuit de aprovizionare, stocare, vânzare și încasare și cu ce marge închizi circuitul de conversie, practic nu ești conștient de cele mai importante două variabile care definesc competitivitatea unei afaceri. Viteză, marge. Dacă concurența e mai rapidă decât tine, cu marge mai bună, viitorul nu sună bine. Concurența pune banii în mișcare mai inteligent, o să-ți ia fața, o să facă profituri mai mari, o să reinvestească, o să dea salarii mai mari, o să aibă stocuri mai multe, se va promova mai agresiv, poate o să-ți ia oamenii și atunci inclusiv clienții, probabil. Deci, antreprenorii trebuie să fie atenți la concurență, la aceste elemente de viteză, de marge, de investiții pe care le realizează. Dacă firmele concurente fac investiții mai multe, atrag fonduri europene, iau credite de la bănci și fac investiții cu randament mai mare decât dobânda, se dezvoltă. Ori tu, ca antreprenor, nu poți să stai să te uiți. În viața privată te trezești la ce oră vrei, mănânci ce vrei, bei ce vrei, faci sau nu faci sport. Și asta te costă și s-ar putea că atunci când o să fii în concurență cu cineva pentru un job, competitivitatea ta să nu fie la cel mai înalt nivel. Ei bine, în business lucrurile sunt și mai agresive. E o junglă, trebuie să joci. Nu te întreabă nimeni dacă e suficient profitul ăla, dacă e suficient acel dividend. S-ar putea ca tu să spui, da, mă mulțumesc cu 100.000 de euro pe an, profit, dar cine te întreabă? Concurența crezi că stă și se uită la tine? Nu, o să vrea să-ți ia cota de piață. Deci, joci sau nu joci? Ești în horă? Faci față sau nu? Acolo trebuie să fii competitiv, adică să pui bani în mișcare, să te dezvolți, să faci investiții, să-ți analizezi concurența, să fii atent la toate aceste lucruri de cash flow, de salarii, de politici, de fidelizare a angajaților, pentru că un om în care ai investit și care îți pleacă te costă foarte mult, s-ar putea să înlocuiești cu cineva care are nevoie de un timp pentru training, integrare, și cu cât ai o rotație de personal mai mare, cu atât costurile invizibile sunt foarte greu de cuantificat și mai mari. Și, într-un definitiv, în acest context, dacă ai o proiecție de venituri, cheltuieli, încasări și plăți pe scenarii, pentru că ai un scenariu de bază, trebuie să fii conștient că cu atâtea elemente de incertitudine e o șansă sau o probabilitate să se întâmple acel scenariu de bază. Sigur că poți să fii mai optimist, important să fii sigur că dacă lucrurile merg mai prost decât ai planificat, vei rezista. Și atunci ai un scenariu pesimist, optimist, ai aceste proiecții de venituri, cheltuieli, încasări și plăți, și cea mai bună măsură este să anticipezi. Scenariul de evacuare nu-l faci în mijlocul incendiului. Și, într-adevăr, în cartea De ce eșuează companiile, explic cum se calculează aceste scenarii, cum să anticipezi șocurile viitoare și impactul în cash flow și să fii pregătit. Poți să citești o carte de 550 de pagini, poți să citești articole de 2-3 pagini în 5-10 minute
pe platforma Bistro Club în Edenred pe online, ca să vezi esența. Pentru că aici am încercat să aduc punctul pe I, practic, soluții și sugestii, sfaturi pentru antreprenori, într-un context, într-adevăr, foarte impredictibil, foarte incert.